vine domnul controlor să-i spui că ai 4 anișori. Bine la control, vă rog. Am 4 anișori. Dar nici 4 împliniți. Dar de ce am venit noi aici la Sinaia? Ia zice. Ei, dacă am venit cu tren de plăcere, trebuie să facem o plăcere, nu? Adică eu zic să ne organizăm pas cu pas și minută cu minută. Mialache, cât mai e? Acu, Mița, acu! Așa, generica, Mialache al meu nu mai găsește. Mă lasă să umblu. Teleleu. Aia, Nicola. Hotel Mazăre, unde ai fost cu Nicola, Dumnezeu să-l ierte. Mi-e foame. Tătucă, mai avem cârnați în coș? Hai, Mialache, că am ajuns. Cine m-a pus să vin la Sinaia? Mialache, rupeți un picior. A naibii fatalitate. Unde s-au băgat?